Andreea Munteanu a gustat de curând gloria. Fetița, pentru care copilăria a fost în permanență doar un antrenament într-o sală sportivă, a adus Gorjului ce are ea mai de preț. Medalia de aur pe echipe, aurul la bârnă și bronzul la sol, toate luate la Campionatul European de Gimnastică de la Sofia. Recunoaște că este o muncă grea și că familia este cea care a sprijinit-o mereu să ajungă pe cea mai înaltă treaptă a podiumului. Mă simt foarte bine și sunt bucuroasă că mă aflu aici. E o muncă grea, ceea ce faci tu? Da, este grea, dar dacă o faci cu plăcere, pare mai ușor. Cât de mult muncești zilnic pentru a te antrena la performanță? Zilnic cam 4 ore, 4 maxim 5 ore pe zi, dar este o muncă plăcută și o fac cu plăcere. Unde cât mai sus, dacă se poate, la campionatele mondiale și poate chiar olimpiada. În familia Munteanu, nu doar Andreea este talentată. Are o soră geamănă, la fel de conștiincioasă, care face gimnastică ritmică, dar și un frate mai mic, muzician, care reușește să-și ajute surorile cu banii. Capul familiei, tatăl celor trei talente, spune că nimic nu este mai frumos decât să vadă realizările copiilor săi, chiar dacă asta înseamnă pentru el un sacrificiu financiar nespus de greu. Cel mai greu, pentru că sunt costuri imense. Orice copil își dorește să fie îmbrăcat bine, să aibă cât de cât ceea ce îi trebuie. Mai ales că vorbim de sportivi de performanță. Bineînțeles. Să ajungi la o performanță e foarte greu. Noi știm că am fost alături de ei tot timpul și am văzut cum se poate ajunge la o performanță. Vorbeam mai devreme de sponsori. Au existat sponsori în această perioadă care să vă ajute și pe dumneavoastră ca familie? Ca familie, cine ne-a ajutat a fost singura sponsoritate de unde am avut-o, domnul primar Ciocea, unde s-a dat pe fiecare an cât a putut dânsul, 1.000, 2.000, ne-a dat, singurii. După ce a devenit cunoscută doar prin sprijinul familiei, fetița din Bustuchin a devenit importantă și pentru autorități. Gimnasta a fost premiată de autoritățile gorjene cu suma de 8.000 de lei.